Da, doamnelor și domnilor, suntem împreună cu Catinca, o pupăm, am îmbrățișat-o mai devreme. Știți foarte bine că ne-am întâlnit aici într-o ediție care practic n-a mai fost, pentru că am avut o problemă tehnică și am stat de vorbă cu Catinca, am făcut un interviu foarte frumos, nimeni nu știa, dar nimeni nu putea să bănuiască că doar peste câteva ore ne vom despărți de doamna Roman. Îi mulțumesc foarte mult Catincăi că se află astăzi alături de noi, după o perioadă de acumulare emoțională și de poate un început de împăcare cu ideea. Da, oricum nu e ușor, indiferent de situație, însă trebuie să mergem înainte, mai ales când avem copii. E adevărat. Și trebuie să fie un sprijin și pentru Calina, care a fost foarte afectată. Chiar dacă știu că au fost multe comentarii din presă și așa, chiar dacă nu arată, lumea trebuie să înțeleagă că fiecare își duce doliul cum poate. Așa este. Da? Și că nu toată lumea poate să vorbească despre asta și așa mai departe. Și suferința nu se manifestă neapărat prin plâns, exteriorizare și absolut voce. Absolut deloc. Nu. Cum nu se manifestă neapărat prin doliu, că sunt sigură că va fi comentată și această chestie. Obiceiurile sunt multiple, este o chestie și de educație și de culturală, deci eu zic că am fi o lume mult mai bună dacă ne-am criticat mai puțin între noi pentru lucruri de genul acesta care nu sunt atât de importante. Și eu sunt de acord, e un lucru aproape imposibil. Am văzut-o pe cea mică, pe Izabela, fiica Oanei, apropo de Carina, foarte puternică și foarte demnă acolo la cimitir. Pe de altă parte, a doua zi, cea mică a avut o suferință care s-a asomatizat, practic, copilul, ceea ce s-a întâmplat. Da, sigur că și pentru Ana și pentru orice părinte este greu de sunt greu de gestionat aceste situații. Nu știi cum e mai bine. Cea mică și-a exprimat dorința să rămână așa, trebuia copilul, să o trimit acasă, dar era și Oana într-o stare groaznică. Și ca să mă scuzați că nu mă pot abține, nici tăticul nu era acolo ca să-l liniștească copilul. Nu, bineînțeles. Nu era niciun tătic acolo, ca să zic așa. Bravo, că puteau să fie doi tătici. Puteau să fie chiar trei tătici la înmormântare, vorbesc. Bravo. Da. Unul a fost cu o zi înainte cu niște flori. Cu o zi înainte și a stat 5 minute. Deci 5 minute a stat, domnul. Nu, sincer, că lumea a zis că a stat 10 minute. Nu, nu, a stat extraordinar de puțin. Adică, din punctul meu de vedere, mai bine nu fii. Serios? Da, da, serios. Adică a fost... lumea, și eu am apreciat, domnule, a venit, puteai să te aștepți să nu vină, dar a fost o vizită scurtă, nu? Da, scurtă și în mod clar și vădit, fără nicio conotație. Adică, pe românește, bifată. Da. Ați simțit totuși o... Nu, eu nu. Eu mă exprim punctul meu de vedere. Poate pentru Ana a fost important și înțeleg, poate pentru ea a contat că a venit acolo. Da, o formă de compasiune, da, de... Da. La despărțire? A fost sau a fost nu, un... Nu, ca o cunoștință? Nu, n-a fost nimic de genul. Păi ce ne facem, domnul Roman? Da, nu e vorba numai de domnul Roman. E... Trei tătiți se referă la Marius Elisei pe care l-am comentat și cred că a fost pe bună dreptate ce am comentat. Al treilea ar fi fost domnul Bebe Dumitrescu, care putea să fie în calitate de tată al Calinei puțin atent la suferința. Într-adevăr, nu... mi-a scris pe Facebook, de ce să nu... Facebook. Pe Facebook. Păi și unchiul Calinei mi-a scris, am apreciat, dar eu cred că în situații de genul se poate și mai mult. Adică, ca să vă dau un exemplu, mie mi-a scris primul meu iubit din liceu, cu care n-am vorbit de 40 de ani. Ce frumos! Adică nu înțeleg de ce să nu fii om când pot să fii. Sau de ce să nu ai un pic de empatie sau să nu alini un pic suferința cuiva atunci când poți. Adică cel din adolescență a fost mai afectuos decât tatăl copilului.
Adică păi mie, mai ținând cont de situații și comparând așa, mie mi se pare că a dat dovadă de mai multă empatie într-un vai fel, de. Da, nu? Dar el a întrebat că nu vorbisem de 40 de ani. Mamă, mamă. Dar apropo de Calina, l-a întrebat, aveți nevoie? Poți? Ah. Nu, n-a întrebat. Am prieteni apropiați și vechi care au fost alături de mine, prieteni mai noi care au fost alături de mine și de Oana. În rest au fost nașele fetelor alături de noi. N-o spun cu nicio frustrare. E o constatare. E o constatare și poate de ce nu. Sper să ajute la conștientizarea persoanelor. Poate nu și-au dat seama. E posibil și asta. Nu știu ce să zic. Dacă zici tu. Sigur, să se conștientizeze, mai ales că unii sunt, vorba aia, oameni maturi și au avut responsabilități care mai mari, care mai mici în lumea asta. Păi, de fapt, cred că ar trebui să nu ne mai orientăm către acești oameni, că ne-am oprit, să ne orientăm încă o dată către doamna Roman, Mioara Roman, căruia îi mulțumim pentru tot ceea ce ne-a oferit sufletește și spiritualicește, ca să zic așa, pe această lume. Și cu siguranță că stilul și educația doamnei Roman va merge mai departe către lume prin felul în care Catinca se arată și o prețuiți în orice exprimare publică sau privată și, evident, în ceea ce face și Oana, care a fost și rămâne o luptătoare pe toate baricadele unde ea simte că are un cuvânt de spus și dreptatea trebuie apărat. Nu vreau să țin mai mult această discuție. Mulțumesc! La momentul potrivit am fost alături de voi și vom mai fi alături de doamna Roman, că ne vom mai aminti de anumite lucruri. Catinca rămâne alături de noi și după publicitate o să vorbim, pentru că și Calina a avut de tras ca și copil, apropo de da. Abuzuri o, școlare, da, de bullying. O să vorbim și cu alte mame foarte brave și cu specialiști, să vedem ce e de făcut, că noi ne trezim numai când se întâmplă câte o nenorocire de astea, câte un inimaginabil viol într-o școală fix în centrul Bucureștiului. Ca să nu zicem că, domne, nu erau educați oamenii. Aia e treaba. După pauză, o discuție foarte tare cu informații. Stați cu noi!